Îmbrățișările, florile și surpriza plăcută a revederii după trecerea a 50 de ani de la terminarea liceului, toate acestea n-au lipsit de la întâlnirea de astăzi a foștilor colegi ai promoției 1962-1966 ai liceului numărul 2 Tudor Vianu. Peste toate, emoția a reprezentat sentimentul care a dominat întreaga acțiune, mai ales că parte dintre foștii absolvenți nu au participat la întâlnirile anterioare. Ne uităm unii la alții și nu prea ne mai cunoaștem. O parte dintre noi n-au participat la celelalte întâlniri anterioare și ne văzându-ne de acum 50 de ani, chiar avem o colegă care de 50 de ani n-am văzut-o, n-am mai cunoscut-o. În primul rând, emoțiile să te vezi la 50 de ani de când ai terminat liceul e, vă spun, nemaipomenit. Să-ți vezi colegii cu care ai stat timp de la 8 la 11 în bancă, în clasă și toate emoțiile care le-am trecut, să ne aducem aminte cum am dat și examenul de maturitate, să dădea atunci, chiar mi-am adus aminte, și emoțiile prin ce am trecut așa în scurt cu fiecare și cum arătăm după 50 de ani. La întâlnirea de 40 de ani, când am intrat în acest liceu, am găsit vechile bănci pe care învățasem, iar la ora actuală suntem mândri că liceul nostru a luat o nouă înfățișare. În același timp pot să spun că anii și-au lăsat urme asupra unora dintre colegii noștri, dar bucuria reîntâlnirii nu poate fi mai mare decât orice lucru în viață. Emoțiile, sentimente firești la astfel de evenimente, au fost amplificate de întâlnirea absolvenților de acum 5 decenii cu doar 2 profesori, din care le predau liceenilor de an terminat. Doamna Manea Virginica și cu doamna Stoica. Era profesoară de fizică, respectiv chimie. Depănatul amintirilor și revederea a 10 de fotografii au completat tabloul întâlnirii de decenii a celor care, în 1966, constituiau una dintre ultimile generații care urmau studiile liceale după doar 7 ani petrecuți într-o școală gimnazială.